Mihai Eminescu, prin excelența sa, este un poet al iubirii și naturii, căci prin creația lui, clădirea iubirii și a frumuseților naturii ocupă un loc într-un totul deosebit. Izvorând de sensibilitate pură, excepțională, melancolică a poetului, de nepotolită lui sete de viață, de perfecțiune. Iubirea și dragostea de natură se îngemânează în poeziile lui, căci iubirea și natura sunt pentru marele poet ca și omul și creatorul sunt fenomenele care îl însuflețesc. În mijlocul căreia el se simte niciodată străin, ci din potrivă înțeles și plătit. Resimțirea interioasă și calmă și nevoia lui de mângâieri, de multiple ale iubirii și de împlinirile ei generatoare de viață și de forță creatoare.